Salut și mi-am găsit la nou vlog de canal, astăzi fac partea a doua la o zi din viața mea în care sunt singură acasă. Am aici 3 slime-uri, 1, 2, 3 și un clay. Și bine, cred că o să amestec un pic din clay în slime-uri, nu știu. Bine, hai să-l mai zonăm să începem. Pentru început, cred că voi începe cu clay-ul, pentru că e cel mai lipicios. Așa arată, nu este super mare, pentru că am consumat super mult. Am scos aici un pic ca să pot să mă joc cu el. Are sclipici, galbene. Scuzați-mă, pisica mea se bagă la picioare. Ai, plec. Ok. Ai, e super sticky. Bine, hai să îl punem într-un slime, că nu mai pot să scap de el. Voi pune cel mai mic și drăguțic slime. Acolo ce locul. Acolo e locul, acolo ăsta. Scuzați-mă, fratele meu. Are o mărgeluță acesta, nu știu de unde. Da, scuzați-mă, fratele meu, se aude pe fundal. Da. I-a schimbat complet culoarea, are o culoare superbă. Uitați, parcă e un unicorn slime sau, da. Nu știu cum să-l arăt, că e atât de mic, frate. Nu mai fac alința pe mine, că e pe slime. Așa, este super frumos acest slime. Oh, deja a devenit un pic butter. Cred că mai trebuie destul de mult clay, dar nu vreau să iau culoare de tot, deci nu o să mai pun super mult. Bun, voi mai pune un pic clay, un pic de clay, pentru că vreau mai butter, dar nu vreau să-i strice culoarea și nici nu o să pun foarte mult. Hopa. Un puțin câte puțin, bine, cred că de data asta am blocat mult. Dar ce contează? Hai, bagă-te acolo. Hai, măi. Te rog, stai acolo. Nu știu. Ah, nu știu cum să-l... Nu se... Stai un pic. Așa, se lipește super tare acest clay. Și nu știu de ce, deci nu mă întrebați. Mulți în comentarii ziceți că nu e clay și așa, dar nu e adevărat, ăsta este clay. Chiar este super bun, am făcut niște super butter slime-uri cu el și vreau să-l folosesc mai departe, îmi place super mult culoarea. Da, și când am folosit mult din el am zis că trebuie să-l mut în această biluță pentru că aveam o cutie prea mare și aveam un slime super mare și nu știam unde să-l pun. Deci, deja i-a schimbat culoarea, mai place culoare frumoasă are acum. Oh, God, uitați-vă și voi cât de frumos e. Bine, se mai observă un pic clay-ul, trebuie să văd mai încheg și să scot clay-ul ăsta de pe mâini. Hopa. Bun. Deja i-a schimbat culoarea. E o culoare cât de cât ok. Doar că tot mai mult clay pe mâini. Și gen, nu l-a făcut. Mi se pare mie sau l-a întărit clay-ul. Cleul a cam întărit. Nu știu de ce, dar